Mesajul meu este simplu. Veniți acasă să construim o Românie frumoasă. Nicăieri nu ca acasă. Și oriunde ai pleca în lumea asta, gândul tot timpul să fie acasă. Suntem în comuna Mircești, o localitate care ar trebui să aibă 3000 de locuitori aici acasă. La primărie sunt înregistrați doar 300, maxim 400 de persoane plecate în străinătate. Neoficial, aproape 40% din cei 3000 de locuitori sunt în străinătate, însă nu sunt declarați. Au plecat în străinătate pentru un loc de muncă, dar și pentru o viață mai bună. Și-au lăsat acasă copiii în speranța că le vor oferi un viitor mai bun. De acasă, sărăcia i-a împins să plece în străinătate pentru a avea un ban în buzunar. Este soarta a peste 1000 de locuitori din comuna Mircești care nu se văd întorși acasă prea devreme. Îmi pare rău că a fost nevoie să plece în străinătate. Rudă, din rudă în rudă, în câțiva ani, cred că în 10 ani de zile au început migrațiile, chiar dacă nu era voie să plecăm, să părăsim țara. Cât sunt plecați? Pe liste, m-am vorbit cu doamna de la asistență, pe liste trecute oficial sunt cam 350 pe Iugan și 40-50 de persoane plecate din Mircești. Dar oficial sunt peste 1000 persoane plecate. Aproape jumătate. Aproape 40% din comunitate este plecată în străinătate, cu toate că majoritatea și-au și construit aici case. Dar discutând cu ei, spun că probabil o să se întoarcă la bătrânețe. Primarul Leon Bălteanu a fost și el tentat să plece în străinătate imediat după ce a terminat liceul. Era singura variantă în 2004, când majoritatea tinerilor din comună visau la un loc de muncă bine plătit, la o casă și întemeierea unei familii. Însă a renunțat și a preferat să se chinuie în România pentru a face o facultate. Cu bani mai puțini în buzunar, a ales să fie alături de cei bătrâni și să lupte pentru a își îndeplini visele. La primul său mandat, primarul Leon Bălteanu conduce o comunitate formată în majoritate din oameni în vârstă. Vrea însă să atragă finanțări pentru a le oferi celor plecați șansa de a reveni acasă pentru a își întemeia propria afacere. Am început să facem tot felul de evenimente, cu copiii la fel tot felul de spectacole, am în plan în viitor la fel, tot să creez condiții. Mâine pe mâine m-am făcut de o grădiniță la Iugani, proiectele de hotărâre tot timpul sunt focalizate spre copii și spre familie. Ce își doresc ei sunt condițiile minime de trai, electricitate, canalizare și apă. Canalizare sper să anul acesta să finalizez toată etapa de canalizare ca să pot să o fac funcțională. Energia electrică sunt în demersuri cu extinderile unde nu sunt locuințe care nu au de 20 de ani electricitate, sunt puține, dar încerc să ajung și acolo. Mesajul meu este simplu. Veniți acasă să construim o Românie frumoasă. Nicăieri nu ca acasă. Și oriunde ai pleca în lumea asta, gândul tot timpul să fie acasă. În situația comunei Mircești sunt 10 de localități din județul Iași. Sunt aproape pustii, iar pe drumurile localităților vezi de cele mai multe ori doar bătrâni cârboviți. Pentru cei în plină forță de muncă, acasă a rămas doar gustul copilăriei și gândul că într-o zi vor reveni aici. În ceea ce ne privește, noi am arătat aceste situații dramatice în cadrul proiectului România este țara mea, finanțat de către Secretariatul General al Guvernului.